Sal... Ce? Ah. Hei, salutare oameni buni și bine v-am găsit la un episod din CSGO. N-am mai postat câți la țară. Și nu mai bate! Și să începem. Ne băgăm terorist, SWAT sau terorist? Că e cel mai bun. Taci. Stai să mă bag pe M. Ei bine, nu m-am lăsat de CSGO, dacă sunt la țară și n-am mai avut când să postez. Taci. Și o să o auziți pe verișoara mea într-una, că asta nu tace, nici să o împuști, nu tace. Alo, de ce am lag? Nici nu văd câte FPS vreau, că am webcam. Un elefant se legăna pe o pânză de păianjen și pentru că nu se rupea, m-a chemat un elefant. Doi elefanți se legănau pe o pânză de păianjen și pentru că nu se rupea, am mai chemat un elefant. Doi elefanți. Tu ești elefantul. Hai bă, cine se crede tare în parcare? Nu! Apoi. Nu! Nu! Am terorist și m-a băgat la loc. Cine șmecher se descurcă, hoplele hop. Ăla e Ionuț Boiacea. Bărsa Voievod. Bărsa Voievod. Ce nume. Și nu mai adică că n-am de ce. Și cu asta Și cu asta dau mai repede și are și 20 de glanțe. Dar ce, nu mai e niciun SWAT sau ce, că nu mă prind? Închisă? Dai. Las-mă. Stai, mă, bombă? Nu, dar cine are bombă? Cine de bombă? Bă, m-aș speria, n-am avut timp să trag. Olu. Și pentru că nu se rupea, a mai căzut un elefant. Doi căzuțari. Nu. Bă, prostule! Și mi-am luat multe jocuri și o să avem pe ce să ne jucăm, dar pe unele fără tastatură, deci așa merg ca prostul mereu. Am câștigat. Ai fratele, de ce nu-ți crește fambos jet bomb? Cum enervează. Hai, veniți. Nigger. Am digger, am pistol.
Eu am un pistol. Un pistol. Aoleu, de ce merge așa de greu? Am lag, dar nu știu de la ce. Yeah, bitches, tătea. Eu mor pe toți. Da, mă enervează, Dar câte FPS-uri am? Ia, hai, veniți încoace. Asta așa. E un bercea zburător, da, zbur. Bă, dar chiar să zbur și eu. Și să mai postez Minecraft, că nu am mai postat de ceva vreme. Ia să vedeți cum trage ăsta. Se revenă pe o, cum se pe filmez! Mama. Ce? Dar înainte să rupea dintr-o bucată. Știu. Pam! Din două bucăți. O pleacă. Gata! Pum! S-a rupt dintr-o bucată. Mamă, ce m-a speriat! Nu! Nu vreau să nu-mi dorm în viață. E un naibii. În sfârșit, jet bomb. Da, am lag. Lag un naibii. Și poate iar cădeam. Hai să plantez. 7 minute deja? Ce? Nu-mi plac. Acum să așteptăm până se duce bomba, nu? Dar de ce mai trăim? Să se ducă bomba și închei și acest episod. Nu cred că o să mai postez cu Mobizen, că ține numai 10 minute un film. Un filmuleț de-al meu. Și trebuie să ducă vreo jumătate de oră, 2. Bine, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, share, fără share, like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!